În episodul astăzi ne vom juca FIFA. Și da. Uitați ce jucători am pe FIFA, că e un joc de nu mai știu când, o săptămână jumate. Și să o arate, nu mai știu când. Dar lăsați-mă mă și pe mine. Da, ieri mi-au picat jucători, stați că vi arăt imediat. Uitați, ăștia doi, Lewandowski și cu Suarez. Și da, hai că dăm un meci. Asta echipa lui destul de bunicică cu Asensio în atac. E bunicică echipa. 85. Ok. Pentru că parcă îți dau 1000 de goluri. Uitați-vă la șutul ăsta, bombă direct, gol dacă e. Nici asta nu e gol. Pe cât vă zic că ăsta e gol. Gol! 1-0. Ibrahima. Și Suarez. Suarez, gol! Și Lewandowski, gol! Jucătorul ăsta, nu știu. Da bine cu capul. Și Lewandowski. Suarez, gol. Tură liberă. Cu Suarez. Hai Leva. Și gol! Și cine în atac? Știu câteodată mi se mai blochează telefonul. Campioni! Alelelele lui. Randul puțin mare. Și da. Asta e echipa mea. Asta e echipa lui. Destul de bună. Nu, 100 nu. Hai că mă bate. Și Suarez. E la 1. Așa, lovitură liberă în sfârșit la gol. Ba nu, la cap. Uitați-vă aici așa ce cap dau. Hai că dau cap. Nu te cred. Apără și în sfârșit 3-2.
va bătea. Mă, dacă mă bate unul, mă bate toți. Hai cu un egal, hai cu un egal. Nu te... Te-mă de aici. Bă, mi-au dat deja 6-0, 6-3. Și aici se încheie videoclipul. La revedere!